Cum e cu debutul la 4 ani după debut? Eu am avut o șansă foarte tare, zic eu acum, și anume să debutez de 2 ori. Am debutat odată în teatru și odată în proză. Ambele debuturi au avut loc în același an. Și acum, după 4 ani de la chestia asta, de unul sunt în continuare foarte mulțumită, de celălalt mai puțin. Deci am 2 studii de caz pe viu, în paralel, din care am tras niște învățăminte. Și în proză și în teatru mi-am dorit foarte mult în anul ăla să debutez. Deci ăsta a fost scopul meu. M-am apucat să scriu romanul. Romanul a fost primul pe care l-am scris. Și l-am scris la modul că îmi dădusem demisia, vreau să mă fac scriitor, m-am așezat la masă, eram șomer și o lună de zile nu m-am ridicat până n-am terminat romanul. Nu mi-era foarte clar nici ce vreau să scriu, adică Halterofilul din Vitan, pentru cei care îl știu, a apărut la Polirom în 2006, a fost dicteu automat. Deci m-am așezat, l-am scris cu disperarea că dacă nu-mi iese cartea asta, înseamnă că am simțit prost, că nu trebuie să fiu scriitor, că nu pot și mă întorc la job-ul meu în publicitate. Acum, după 4 ani, îmi pare un pic rău că am făcut, că m-am pripit. Îmi pare rău că l-am publicat. Cartea îmi place, adică mă uit cu drag. Știu că mulți scriitori își reneagă așa primul copil. Eu mă uit cu drag la ea pentru că a fost prima pentru care în ea energia aia că... și toată defularea celor ani frumoși. Dacă ar fi să... cu lucrurile pe care le știu acum, dacă ar fi să debutez, aș mai ține cartea în sertar, aș rescrie-o, mai ales asta e lecția pe care am învățat-o după 4 ani. Rescrisul, aș da-o prietenilor, aș cere feedback, nu m-aș grăbi așa de tare. Atunci nu cunoșteam pe nimeni în lumea literară, îmi doream foarte mult să apară cartea. Sfatul meu pentru cei care vor cu disperare să debuteze, eu am vrut cu disperare să debutez, ar fi ăsta, să nu se grăbească și să-și aleagă oameni mișto în care au încredere, cu care să se sfătuiască un loc mișto. Polirom a fost foarte mișto și e foarte, foarte happy că am debutat acolo, dar graba cumva strică treaba. Pe de altă parte, în teatru mi-am dorit foarte mult să scriu pentru regizorii din drama acum. Acolo știam mai bine ce vreau, cu ce fel de oameni vreau să colaborez și acolo cumva am avut norocul să mă întâlnesc din prima cu oameni cu afinități și de la care am avut ce să învăț. Teatru e și mult mai colaborativ și mai... Deci, concluzia mea, trăind ambele cazuri, un debut pe care oarecum îl regret și unul cu care sunt în continuare foarte mulțumită, e asta. Nu vă grăbiți și mergeți pe mâna unor oameni dragi cu care aveți de împărțit idei, sentimente și viziuni despre lume și viață și artă.